Salutare tuturor, bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Mihai Hașlău și astăzi vă voi prezenta o pastă minune. Mulți dintre noi ne întâlnim cu galbenala de jante, cu galbenala făcută de ferodouri pe capacele originale ale mașinii și avem o problemă pentru că nu putem îndepărta din cauza că soluțiile foarte puternice poate duce la deteriorare. Ce vreau să vă zic este că această pastă este o pastă minune și curăță fără a distruge și chiar protejează. O să vedeți în imaginele ce urmează un scurt clip în care o să vedeți cum se curăță un capac original de Volkswagen de galbenala de la ferodor. Și țin să vă menționez că curăță foarte bine galbenala de pe jante, toate tipurile de jante și le scoate ca noi. Așa că haideți să urmărim imaginile și vorbim după. Ați văzut ce face această pastă minune, așa că, dragii mei, nu uitați să dați like, share și să vă abonați canalul meu pentru a vedea chestii noi la mine și, de ce nu, secrete, care doriți să le aflați. O să le aflați numai dacă vă doriți. Dacă nu vă doriți, urmăriți, abonați-vă la canalul meu și stați aproape. Și share-uiți, să știe toată lumea. V-am pupat. O zi minunată să aveți.